La, ce-ar fi să mi-o bat? Că nimeni nu mai m-a apucat. Nu mai lasă că tu bag eu, dar pe 3 lei. Charlie, nu te crezi aici. Uite, vrei să mă cari, să mă fuți? Da, stai, că trebuie să mă cari pe mine. Da, bine, mă fut pe mine. Da, bine, mă cac pe mine. Mulțumesc, dar nu mai vreau. Am deja găoarea plină. O să te fut eu. Mulțumesc, bine. Pictez. O pictez pe Madame Cour. Da, bine, da. Da, mă cac pe mine și vă fut pe mine. Da. Uite, pune-te pe client, că vreau să mă cac. Nu. Trebuie mă bușesc. De ce faceți? Ați cumpărat pulera, da? Pulera. Ce era ești tu? Mulțumesc. Da, nu mai era singură scumpă. Vrei să mă cac eu în ea? Da, vreau, mulțumesc. Dar nu te căca mult. Căcă-te puțin în veceu. Ia uite, sunt obosit, stau pe pulă. Da, mă cac și mă aștept în pat. Nu pot, scuze. Hai mă, de ce vrei să mă fuți?